Știu că este greu să faceți o alegere. Sunteți la o vârstă la care se termină un ciclu și urmează altul. Îmi amintesc și eu foarte bine cum era când aveam 18-19 ani și terminam liceu. Și nu știam încotro să o apuc. Pentru că știu că sunteți într-o mare dilemă, nu o să vă spun să alegeți facultatea noastră, dar o să vă spun cum să alegeți. În primul rând, gândiți-vă bine cum vreți să fiți, ce vreți să fiți peste 20 de ani, peste 30 de ani. Gândiți-vă pentru că trebuie să vă alegeți o profesie care să vă placă. În sensul acesta, Facultatea de Sociologie și Asistență Socială ține seama de dorințele candidaților. Sociologia înseamnă să studiezi grupurile, societatea, indivizii. Și am aflat că ei se tem de universitățile publice, de universitățile de stat, pentru că ar avea profesori mai învățați. Este complet fals. La facultatea noastră sunt o mulțime de tineri cu care faceți cursuri și seminarii. De asemenea, tinerii cred că se face la stat prea multă teorie. Este complet fals. La facultatea noastră nu se face prea multă teorie, la facultatea noastră se face teorie aplicată. Ne îndreptăm privirea spre viitor și în sensul acesta ținem seama de interesele candidaților și ale studenților noștri. Ce îmi place la facultate este un mediu foarte deschis, o ambianță plăcută, profesorii sunt foarte deschiși, feedback-ul este foarte generos din partea dânșilor. Facultatea asta m-a învățat foarte mult să gândesc și să văd lucrurile dintr-o cu totul și cu totul altă perspectivă. Zi cu zi observăm persoane care stau și cerșesc, nu au un loc de muncă și ne întrebăm de ce. Pentru asta există Facultatea de Asistență Socială. Cea mai bună modalitate de a alege bine este să vă documentați în privința alegerii. Așa că eu vă rog să întrebați studenți la facultatea noastră, absolvenți ai facultății noastre și să încercați să veniți dumneavoastră aici. Veniți și vedeți ce se întâmplă în facultate, veniți și vedeți biblioteca noastră modernă, veniți și intrați la cursurile noastre și audiați câteva cursuri. De asemenea, intrați pe site-ul nostru. Este o mică oglindă a facultății noastre de pe care vă puteți convinge că suntem o facultate modernă, adaptată nevoilor pieței și dorințelor candidaților și studenților. Vă așteptăm!